Oamenii din Transnistria tac de cauza fricii sau și-au asumat rolul de transnistrieni și astea sunt? A doua opțiune. Nu cred că e frica foarte mare. Bă, eu o duc bine. Așa nu, că... o duc foarte rău. Ghici care e pensia minimă garantată în Transnistria? Cât crezi că poate să fie la un bătrân? În lei. În lei. Știu, 700 de lei, 800, nu, jumate cât la noi. Sau da, ceva. parți la 10 și ești mai aproape de sumă. 93 de lei. Bun, și prețurile cum sunt? Sunt mai mici decât în Moldova, da, dar nu sunt în niciun caz nu proporțional cu prețurile. Un salariu minim pe acolo, undeva la 600 de lei. Transnistria e un capăt de lume, pur și simplu. Și nu vrei să locuiești acolo decât dacă ești oligarh șerif, că dacă te duci în centrul Tiraspolului, și ce vezi? Opulență pe strada principală. Clădiri faine, arhitectură, nu știu ce. Ai viață Tesla, de noapte, viață de noapte, absolut. Dar să nu uităm că ai strada principală unde au afacerile oligarhii din șerif, care controlează practic toată economia globală. Magazinele, supermarketurile lor, știi cum se numesc? Șerif. Uite cine e în spatele lor. Dar te abazi de pe străzile principale, cum fac eu, și o să vezi acolo sărăcie lucie, e nasol. Ei au industrie, au ceva, oamenii din ce trăiesc? Sau servicii și... Agricultură, importurile lor sunt foarte, foarte shady. Dacă te duci cu magazinele lor până șerif, un cocktail de chestii importate din toate părțile. Din Rusia, majoritatea din Rusia, din Ucraina. Cum mai fac importurile că granițele sunt închise? Habar n-am, dar apă ucraineană, morșină, toate. Din Belarus, de prin Germania, Austria. Și oamenii, foarte, foarte, i-am întrebat pe oameni, cum trăiți? Pur și simplu, cum vă permite să cumpărați chestia asta? Și a zis, nu, ne cumpărăm din magazin. Cine a zis că ne cumpărăm din magazin? Noi avem puii noștri acasă, avem ouăle noastre acasă, un fel de întoarcere din aia la o gradă, cum au propus niște politicieni pe la noi.